Salut prieteni și bine v-am găsit cu un nou echipament apărut relativ recent în piață de la celebrul producător VAU-DV. E vorba despre vârful de gamă în materie de endomotoare X-Smart Pro Plus. Așa cum v-am obișnuit și astăzi vă voi prezenta toate componentele acestui produs și voi puncta toate avantajele pe care le consider relevante. Ca medic stomatolog, atunci când caut să achiziționez un echipament, mă interesează printre altele să văd ce accesorii are, cum se conectează toate aceste accesorii și să mă familiarizez cu meniul și funcțiile. În primul rând, vorbim despre un aparat ce poate fi utilizat atât ca endomotor, cât și ca apex locator, dar poate și mai utilă este opțiunea de utilizare simultană a celor două funcții. Pe măsură ce veți efectua tratamentul mecanic pe canalele radiculare, veți obține o citire în timp real a lungimii de lucru. Să vedem ce conține cutia. În primul rând, găsim un adaptor universal pentru alimentare. Acesta. Adaptorul vine împreună cu 4 ștechere pentru toate tipurile de prize. Și mai avem un adaptor pentru curățarea piesei de mână. Găsim aici un suport separat pentru piesa de mână, dar voi intra în detalii despre acest accesoriu puțin mai târziu. În continuare, avem o cutie cu accesorii. Să vedem ce conține. Cârligul pentru buză, cablul aferent acestui cârlig, cârligul de prindere pentru ac și cablul de conectare între endomotor și cele două cârlige. Să vedem acum unitatea principală. Așa cum ne-au obișnuit, cei de la VAU-DV au reușit și de această dată, prin endomotorul X-Smart Pro Plus, să pună în valoare designul și ergonomia. Îmi place display-ul mare Full Touch și faptul că nu e încărcat cu butoane sau alte accesorii. Când spunem VAU-DV, spunem calitate și fiabilitate. Deci și în cazul X-Smart Pro Plus avem aceleași așteptări. În afară de display, unitatea mai are 3 zone de interes. Prima este aici în spate, unde găsim butonul pentru pornire și oprire, mufa pentru apex locator și mufa pentru alimentare. A doua zonă de interes este aici, unde avem un spațiu dedicat pentru cablul piesei de mână. Foarte util, fiindcă de multe ori se întâmplă să agățăm cablurile atunci când transportăm endomotorul în cabinet sau dintr-un cabinet în altul. A treia zonă de interes este aici sus, unde găsim un suport pentru piesa de mână. O opțiune interesantă ce crește ergonomia și eficiența, fiind situat foarte aproape de display. După cum v-am spus la începutul videoului, avem o alternativă pentru acest suport. Să o și vedem. Acest suport mobil oferă flexibilitate, puteți să alegeți locul în care doriți să poziționați piesa de mână și este foarte stabil. E greu și are un magnet integrat, astfel piesa de mână se fixează foarte ușor și nu se răstoarnă la un eventual contact în timpul procedurilor. Să și vedem. Foarte ușoară fixarea și dacă din greșeală îl atingem, nu se va răsturna. Să montăm apex locatorul. Acesta se montează în spate. După care cuplăm cablurile pentru cârligul de ac și cârligul de buză. Și ultimul accesoriu reprezentat de cârligul de buză. Acum vom porni aparatul. Acesta se pornește de la butonul din spate.
Când îl porniți pentru prima dată, veți vedea că vă cere să alegeți limba și apoi locația. După ce ați făcut acest lucru, putem intra în procesul de calibrare. Pe dumneavoastră vă trece automat prin procesul de calibrare când porniți aparatul. Eu am selectat aici Calibration și am ales butonul Da. Confirmarea calibrării este dată de iconița verde din dreapta ecranului. Observăm o interfață intuitivă cu ecran tactil mare, iar navigarea este ușoară chiar și cu mănuși. În primul rând, în partea de sus, în dreapta, observăm nivelul bateriei, iar în stânga, meniul. În meniu, avem posibilitatea de a edita și a personaliza librăria de ACE, putem modifica setările APES locatorului, putem intra în setări generale, chiar face un update de software sau putem selecta tipul de activare al endomotorului, cu ajutorul piesei de mână sau cu ajutorul pedalei wireless. Această pedală wireless nu am prezentat-o fiindcă este opțională, o puteți achiziționa separat. Jos, în partea din stânga, observăm volumul, pe care putem să-l modificăm așa cum dorim. Aici, în partea de sus, găsim cuplul și viteza. Endomotorul X-Smart Pro Plus de la VAUDV permite un cuplu de până la 7,5 Nm și o viteză de până la 3000 de rotații pe minut. Puțin mai jos, în partea stângă, găsim librăria de ACE rotative. Dacă o selectăm, apare o listă cu toate opțiunile disponibile. Selectăm ProTaper Next, spre exemplu, și putem să modificăm oricând atât cuplul, cât și viteza. Acestea sunt presetate, însă pot fi oricând modificate. Observăm că jos sunt afișate tipurile de ACE disponibile în gama selectată. Putem să analizăm secvența de ACE selectată sau să analizăm o nouă secvență. Există până la 30 de secvențe de ACE disponibile cu posibilitatea de actualizare firmware pentru modelele de tratament viitoare. Pentru acest model, cum am spus mai devreme, există și posibilitatea achiziționării separat a unei pedale wireless cu conexiune Bluetooth. În dreapta jos observăm butonul pentru inversarea cuplului. Când este selectat, el devine portocaliu. Ce face această funcție? Când acul atinge valoarea setată pentru cuplu, în acest caz 4 Nm, determină o rotație automată în sens invers până când presiunea pe ac scade sub cea setată de noi. Apoi, motorul revine automat la direcția de rotație inițială. Funcția de inversare a torcului va preveni riscul de rupere a acului în canalul radicular. Așa cum spuneam la începutul videoului, noul X-Smart Pro Plus vine cu 3 funcții disponibile. Funcția de endomotor, cea care este selectată chiar acum, funcția de apex locator, cea din mijloc de aici, sau funcția combinată endomotor cu apex locator integrat, cea de aici din dreapta. Ne întoarcem la funcția de apex locator, unde observăm graficul specific. Dacă apăsăm lung pe acest buton, putem modifica poziția de referință. Putem alege să mergem în sus, spre zona apicală superioară, putem alege chiar zona de mijloc a regiunii apicale, așa cum este recomandat de producător, sau în zona apicală inferioară. Astfel se setează lungimea de lucru. Facem apoi o verificare a conexiunii dintre cârligul de buză și cârligul de prindere pentru ac. Vedem că ne apare totul roșu, ceea ce înseamnă că apex locatorul nostru funcționează. Avem și confirmarea aici, în partea de jos, că verificarea a fost făcută cu succes. Ultima opțiune este dată de modul combinat, apex locator cu endomotor. O găsim aici. În acest mod observăm că apare o nouă opțiune în partea stângă,
funcția auto-reverse. Când se activează, devine portocalie. Ce face această funcție? Determină o rotație automată în sens invers atunci când acul atinge limita de cuplu presetată și când atinge lungimea de lucru setată de medic. Funcția auto-reverse previne riscul de rupere a acului în canalul radicular. Piesa de mână cu protecție metalică autoclavabilă se continuă cu un contraunghi miniatural cu LED și poziție ajustabilă la 360 de grade, oferind astfel vizibilitate superioară și acces în cele mai dificile zone, dar și un tratament ușor al pacienților cu deschidere limitată a gurii. Alte funcții de interes ce trebuie menționate pentru acest endomotor de la VAU-DV ar fi mișcare reciprocă autentică, adică mișcare reciprocă reglată fin pentru gamele de instrumente Wave One Gold și VAU-DV reciproc, cu angulație precisă, accelerare și viteză, siguranță și fiabilitate. Un alt element important de menționat este controlul precis al vitezei la torc redus, adică un control stabil și constant al vitezei la cuplu redus pentru proceduri îmbunătățite cu acele turnatomii care sprijină păstrarea structurii dentinei. Încă un avantaj reprezintă controlul patentat Brushless DC Motor, care răspunde la sarcinile de cuplu mai rapid, stabilizând mișcarea și asigurând performanța optimă a acului. În mișcarea reciprocă, X-Smart Pro Plus atinge apexul cu până la 21% mai rapid decât alte endomotoare. În mișcarea rotativă, X-Smart Pro Plus atinge apexul cu până la 14% mai rapid decât alte endomotoare. Înainte de a încheia acest episod, am și o recomandare. Dacă doriți să utilizați orice echipament la cel mai înalt nivel și dacă doriți să includeți în practica zilnică toate avantajele pe care echipamentele preferate le oferă, vă invit să participați la workshop-uri ce vor face diferența pentru pacienți și pentru dumneavoastră. În astfel de workshop-uri, orientate către medic și susținute de lideri de opinie renumiți, veți lucra cu cele mai noi echipamente din gamă și veți învăța cele mai noi tehnici din domeniu. Unde găsiți astfel de workshop-uri, cursuri și evenimente, cum faceți să vedeți programul complet, informații despre temă și lectori, cum vedeți în timp real câte locuri mai sunt disponibile și cum plătiți pentru un curs, totul se face într-un singur loc, accesând Dentstore Hub în linkul din descriere. Faceți click și veți afla. Acesta a fost episodul de astăzi și acesta este endomotorul X-Smart Pro Plus de la VAU-DV. Vă aștept cu un nou echipament în episodul următor. Pe curând!